Colaborarea a decurs foarte bine. După cum știți, în urmă cu mai bine de un an, noi am lansat invitația autorităților județene și a celor locale să facă propuneri de teme pe care noi, universitatea, prin specialiștii, colegii care avem, să încercăm să le rezolvăm. După această invitație din partea Consiliului Județean am primit mai multe teme. Noi am lansat o competiție internă în toamna anului trecut și după ce am primit propuneri de la colegii noștri, 28 de propuneri pentru aceste teme prioritare ale Consiliului Județean, au fost selectate 13, iar astăzi, la un an după lansarea acestor teme în lucru, s-au prezentat rezultatele lor. Din 13 teme au fost finalizate 10, rapoartele in extenso ale acestora sunt prezentate pe pagina de internet și 3 teme sunt în continuare în desfășurare datorită complexității lor, urmând să fie finalizate în următoarele luni. Sunt teme din domeniul sănătății, din domeniul social, din domeniul educațional, învățământului special pentru persoane cu dizabilități și cred că prin acest lucru universitatea a contribuit cel puțin la fundamentarea și la punerea pe anumite baze solide, să spunem, unor decizii pe care colegii noștri din Consiliul Județean le vor lua. De asemenea, pot să vă spun că universitatea va continua colaborarea cu autoritățile județene și autoritățile locale în sensul rezolvării unor probleme ale acestora, probleme pentru care universitatea are competențe și are colective ce pot soluționa aceste probleme.